Filosoful grecii antice Platon considera că în copilărie ne formăm caracterul. El zicea că atunci ne formăm valorile, ne creăm principiile de viață și învățăm să percepem lumea care ne înconjoară. Același lucru a fost confirmat și în secolul 21. De mediul în care creștem depinde foarte mult personalitatea și viitorul nostru. Eroina subiectului care urmează crește de una singură 9 copii. A rămas fără sprijin și fără bani la doar 33 de ani, însă cumva a reușit să învingă toate loviturile destinului și să-și hrănească numeroasa familie. Acest lucru a costat-o enorm efort și foarte multe sacrificii. Eu sunt Silvia Mărzenco și urmăriți Călătorii acasă! Valentina Ianciu s-a căsătorit foarte devreme, la vârsta de doar 15 ani. Soțul său, Vyacheslav, a cucerit-o chiar de la prima vedere. La 16 ani a născut primul copil. Mereu și-a dorit o familie numeroasă. Dumnezeu i-a auzit dorința și astăzi eroina noastră se bucură de cei 9 copii ai săi. Și mi-am spus în viitor când am stat să am 2 fetițe și 2 băieți. Și așa s-a primit prima fetiță mea a fost băiețel, a doilea băiețel, pe urmă a venit totuși vroiam fetiță. Și până am găsit fetele, s-au primit mai mulți băieți ca fete. Când auzi, sunt 9, bine, 9, bine, dar când îi vezi pe 9 și sunt mulți, îți dai seama că chiar e enorm. Pentru a câștiga bani, soțul a hotărât să plece la muncă în Rusia. Valentina s-a gândit că plecarea soțului peste hotare le va îmbunătăți situația materială și va ajuta să-și crească copiii. Însă soarta îi pregătea o lovitură dură. La muncă, Vyacheslav a întâlnit o altă femeie și a părăsit-o pe Valentina, cu care avea deja 5 copii. Aici mai mare au înțeles de mult situația, dar aici mi-e că și micuț și aici mai a doilea, nu înțeleg încă. Ei totuși cred că uite, tata la lucru să aducă bomboane. Despărțirea de Vyacheslav pentru Valentina a fost un șoc. Se descurca foarte greu, nu mai avea bani, iar pentru a-și hrăni copiii, muncea cu ziua în câmp. Înainte, în 2007, ei nici lumină n-aveau, să vă spun cinstit. În speranța unei vieți mai bune, femeia s-a recăsătorit. A mai născut încă 4 copii. Doar atâta bucurie a putut să-i ofere al doilea soț. În rest, doar necazuri. Când spunea cuvinte murdare lui mamică, dar noi nu. Am văzut că nu ne place, am zis mai bine cu mamică. De nu-mi plăcea copiii smart și înțeleg de fața lor și de mult chiar copii, mult chiar aici noi mari, am Virgiliu, Tinisca, chiar mi-a spus că mamică, nu, chiar nu ne place, nu mai bine te-am ajutat noi, dar să fii numai cu noi. A rămas singură cu 9 copii. Banii câștigați la muncă cu ziua, cu greu îi ajungeau pentru strictul necesar. Din aceste motive, câțiva copii au fost plasați pentru o perioadă în instituțiile rezidențiale. Însă dorul de casă și de mamă i-au făcut să fugă de câteva ori de la internat. Veneam acasă, veneam după noi iar veneam. Mi-era dor de casă, de mama. Eu deseori observ că copiii sunt foarte atașați de mamă. Și faptul că cândva au fost în instituții și au stat prin internat și fugeau de acolo, deci este un indicator. Pot să vă spun că este un indicator la nivel de republică, nu la nivel de instituții. A fost cazul când a fost o perioadă la internat, acolo nu era. Ni bateau, ni cu mâncarea nu prea stam acolo bine, nu prea îmi dădea. Cel mai mare dintre copii, Denis, are 16 ani. El este mâna dreaptă a mamei, muncește alături de ea la construcții, în câmp și are grijă de cei mai mici. Își dorește să devină șofer, iar cu banii câștigați va ajuta familia. Își amintește cu durere de certurile și violența dintre părinți, iar lacul din apropierea casei era un refugiu pentru el. Când e greu, mai vin, mai stau aici, mai mă scald, mai... Ducem la iaz, toți împreună. Îi băiem, venim acasă.
Mama ne așteaptă cu masa plină de bucate. La numai 33 de ani, Valentina are alături doar cei 9 copii ai săi. Mama ei a decedat acum câteva săptămâni. Fratele mai mare a murit și el, ceva mai devreme. Alte rude nu mai are. Dacă n-am rude, n-am pe timp și să mai trăiesc în viață, și nu să mă speră. Asta e unic. Conform datelor Ministerului Educației, la finele anului 2010, în cele 53 de instituții rezidențiale erau plasați circa 5.000 de copii. Sociologii afirmă că 99% din acești copii visează să se reîntoarcă în familia lor biologică sau să fie adoptați. Asistenții sociali consideră că povestea Valentinei Ianciuc este una frumoasă. Femeia a reușit să-și îmbrace și să-și hrănească copiii. Însă cu ce preț? Ce valori le-a cultivat lor viața și la ce visează acești copii? Pentru a face economii, ea are grijă să crească toate fructele și legumele în grădină. Pentru numeroasa familie, vaca este o adevărată binecuvântare. Am intrat și pe plită, țin minte, și acum era o cratiță enormă în care se pregătea mâncare, cum erau pe timpuri la taberele astea sovietice pentru foarte mulți copii. Și eu m-am gândit, asta trebuie să o faci zi de zi și de câteva ori. Hai cu mai putere, Madalina! Farfurie cu o mână și cu alta amestec. Da, pune așa cum să mă gândă să rânează, să mă gândă. Dacă vrei, pune ești fecaș acolo. Cei 7 băieți au trebuit să se maturizeze mai devreme decât alți copii. Au preluat toate treburile din gospodărie și sunt un adevărat sprijin pentru Valentina. Cu toate grijile casei, ei au timp și pentru joacă. Însă greutățile și lipsurile pe care le înfruntă zi de zi le-au creat copiilor același vis: să muncească și să câștige mulți bani când vor fi mari. Să am mașină, să fiu bogat, să trăiesc bine, să lucrez. Covioară, țoluri, pierdeli. Dar de ce vrei lucruri de astea să-ți cumperi? Să îmbrec casa. Familia Ianciu a înfruntat mai multe dificultăți. Până în anul 2007, ei nu aveau nici măcar lumină. Până nu de mult, nu aveau nici patru pentru toți, dar rămite bani pentru alte cheltuieli. Toți oameni de bună credință din sat au dat o deosebită atenție, mai bine zis, cu ajutoare, care cu mâncare, care cu aveau haine. Casa în care locuiește familia numeroasă are 3 odăi. Deocamdată însă este amenajată doar o cameră, în care locuiesc cu toții. În celelalte 2, mama împreună cu fiii cei mai mari au început să facă reparația. Nu erau paturi organizate, erau niște paturi improvizate, împrăștiate pe tot, pentru că sunt 9 plus mama plus bunica era. Materialele de construcție le-au primit din donații, iar frigiderul pe care au reușit cu mare greu să-l procure este un adevărat obiect de lux, la care familia visa de mult timp. Aveam o nevoie de frigider, aveam vechi s-a stricat și am hotărât să cumpărăm unul nou. Am strâns bani la lucru care am fost și de la asistență socială care primesc ajutorul pe lună, care primesc plata, cum s-ar zice. Și am strâns și am făcut de frigider. Denis își amintește că atunci când se afla la internat, visa deseori familia. Să fie alături de mama, în liniște și siguranță. Asta își doreau copiii. În pofida tuturor greutăților, familia Ianciu și-a păstrat optimismul și visează la o viață mai bună. Sunt Silvia Mărzenco și vă dau o întâlnire după publicitate.